Mirajul Oltului, investiție finalizată. La sfârșitul lui decembrie 2018 a fost semnată recepția la terminarea lucrărilor pentru obiectivul de investiții Mirajul Oltului, extinderea infrastructurii turistice de agrement a stațiunii Călimănești Căciulata în valoare totală de peste 22 de milioane de lei, inclusiv TVA. Semnarea recepției la terminarea lucrărilor la cele două componente ale investiției permite Consiliului Județean Vâlcea să demareze procedurile de autorizare în vederea funcționării acestora chiar din primele zile ale anului 2019. Sunt foarte bucuros că am reușit să finalizăm în acest an, așa cum ne-am propus, o investiție foarte importantă pentru stațiunea Călimănești și implicit pentru județul Vâlcea, care va contribui la dezvoltarea zonei. Acum, după semnarea recepției la terminarea lucrărilor, mai avem câțiva pași până la momentul în care primii turiști se vor putea bucura de facilitățile de agrement create aici. Am înființat, prin hotărâre de Consiliu Județean, serviciul public de operare a investiției, la care s-au făcut deja primele angajări de personal, urmând ca, în cel mai scurt timp, să fie îndeplinite cerințele legale de includere a investiției în patrimoniul județului și de obținerea autorizațiilor de funcționare impuse de lege pentru acest domeniu de activitate. Facem tot ce ține de noi ca aceste demersuri să fie finalizate cât mai repede, astfel încât turiștii să se poată bucura de toate dotările celor două parcuri de agrement care pot fi folosite tot timpul anului. A declarat președintele Consiliului Județean Vâlcea Constantin Rădulescu, mulțumind în același timp tuturor celor care au contribuit la realizarea acestei investiții. Proiectul Mirajul Oltului are două componente, parcul acvatic cu piscină interioară și exterioară pentru adulți și copii, bazine cu apă dulce și termală și tobogan cu apă, sală de fitness și un parc de agrement și sport în Jiblea Veche, prevăzut cu ponton pe malul Oltului și vaporaș.